În Elveția, cetățenii pot decide prin referendum aproape orice lege. Este cea mai apropiată formă de democrație directă din lume, dar și acolo procesul este lent, costisitor și limitat ca frecvență. Astăzi avem tehnologia care poate aduce acel model la următorul nivel. Imaginează-ți o formă de guvernare în care democrația reprezentativă și cea directă trăiesc împreună și nu se exclud. Aleșii rămân, dar devin administratori ai voinței populare, iar cetățenii arbitrii permanenți ai deciziilor lor. Prin blockchain, votul fiecărui om devine unic, criptat, imposibil de furat. Fiecare cetățean poate vota de pe telefon, laptop sau dintr-un punct public securizat, inclusiv în sate sau comune izolate. Cei care nu au smartphone-uri pot vota asistat, dar mereu sub protecția autentificării duble și a transparenței totale. Votul poate fi verificat oricând. Poți vedea exact cum ai votat și dacă votul tău a fost înregistrat corect, iar dacă te-ai răzgândit, poți reveni și îl poți schimba. Sistemul se autoreglează natural, eliminând erorile, minciunile și manipularea. Funcționarea e simplă. Fiecare sat, comună, oraș, județ și țară are propriul nivel de vot digital. Când o lege sau o decizie locală e în dezbatere, doar cei direct afectați pot vota. Așa, fiecare comunitate își decide singură destinul, fără a mai aștepta aprobări de la centru. La nivel național, sistemul e construit pe echilibru între popor și parlament. Să luăm un exemplu. Într-o propunere de lege privind creșterea vârstei de pensionare, 60% dintre parlamentari votează pentru, iar 40% împotrivă. În paralel, cetățenii votează în aplicație, 30% dintre alegători spun nu, iar 5% spun da. Rezultatul final devine 65% pentru și 70% împotrivă. Legea nu trece. Voința majorității reale prevalează asupra interesului politic, dar și aleșii sunt parte din acest sistem hibrid. Mandatele lor pot fi prin votul cetățenilor, limitate la 4 sau 5 ani, sau pot fi nelimitate, dar cu posibilitatea de revocare în orice moment. Dacă un primar, un parlamentar sau un președinte a fost ales cu 100.000 de voturi și ulterior primește 101.000 voturi de neîncredere, este demis automat. În acel moment, cetățenii decid ce urmează. Fie se organizează un nou vot, fie funcția e preluată temporar de candidatul de pe locul 2, totul se decide democratic, prin aplicație, într-un timp foarte scurt. Asta înseamnă democrația participativă digitală. Puterea de a acționa fără a distruge, dreptul de a corecta fără a protesta, posibilitatea de a schimba direcția fără violență. Timpul devine cel mai prețios aliat al poporului, nu al corupției. Prin inteligența artificială, fiecare cetățean poate înțelege ușor ce presupune o lege, o ordonanță sau o decizie. Sistemul îi explică simplu pe înțelesul tuturor, care sunt consecințele unui vot pentru sau împotrivă. Astfel, chiar și cei care nu sunt experți în politică pot vota informat, responsabil și liber. Corupția, minciuna și manipularea se reduc drastic pentru că deciziile se iau în văzul tuturor, iar voturile sunt transparente, verificabile, imuabile. Nimeni nu mai poate fura viitorul unei națiuni dintr-un birou închis. Pentru prima dată în istoria omenirii, votul fiecărui om va conta, nu peste 4 ani, ci în fiecare zi, pentru că puterea absolută corupe, dar puterea împărțită între oameni eliberează. Statul nu este al lor, statul suntem noi.